Astăzi, angajații Spitalului Municipal Megidia au protestat la ședința de îndată la care consilierii locali din Megidia au fost convocați. Oamenii erau disperați pentru că nu și-au primit salariile. Pentru a treia oară aleși și-au avut de dezbătut și aprobat un proiect de hotărâre înscris pe ordinea de zi. Dar și de data aceasta, proiectul nu a putut fi aprobat deoarece nu a fost întrunit cvorumul necesar desfășurării ședinței de consiliu. Două luni de zile cu ce trebuie. Conform legii 215 din 2001, legea administrației publice locale, ședințele Consiliului Local trebuie să se desfășoare prin prezența majorității în Consiliul Local. Noi trebuie să fim 19 consilieri, la ora actuală suntem doar 8 prezenți, ceilalți este 19, pentru ca să putem să ținem ședința. Ședința aceasta se... Seamănă. Păi și chiar nu s-a pregătit, nu s-a întâmplat aceasta la mea ședința. Am înțeles că nici data trecută ieri nu a fost. Noi dacă putem să lăsim și noi de la muncă să nu vorbim, să bate joc de lume? Intrăm într-o polemică care nu așa de la este a treia ședință. Este a treia oară. Este, dacă nu vin, nu, este lipsă de respect față de cetățeanul care, la care i-au votat, da? Este lipsă de respect. Mai puțin ca să le explic până la final. Este dreptul legal să votăm sau nu votăm? Noi, deci, practic, domnul primar are majoritate în Consiliu, iată, ALDE, nu este venit M10, nu este venit... Ia ascultați, puțin, ascultați. În ziua respectivă, am sunat pe domnul, l-am sunat pe domnul primar, dar nu era la muncă și nu mi-a răspuns la telefon, l-am sunat pe domnul Aglițoiu să-i spun respectos, să vină să aducă documentul să-l schimbe, pentru că nu e regulă să fie semnat de un om care nu mai e angajat în data de 8. Sala de ședințe a primăriei municipiului Megidia a devenit neîncăpătoare pentru angajații spitalului municipal. Oamenii au venit să-și ceară drepturile salariale pe care încă nu le-au primit. De ce ați venit aici? Pentru că nu ți-a dat bani. De cât timp nu s-au dat bani? Păi trebuia să ne dea de 15, dar ne-a spus că ne dă în 2 săptămâni, nu ne dă bani. Din ce motiv știți dumneavoastră că nu s-au dat bani? Păi să ne se explice. Pentru că au lipsit consilierii de la ședință. Am înțeles că din motive de sănătate, din reavoință, unele persoane, și noi suntem bolnavi, eu am fost la servici chiar și din concediu medical, deci eram în concediu medical și am fost la servici pentru că nu avea cine să-mi țină locul. Pentru că nu am luat bani. Noi avem credite, avem datorii de plătit, cu fiecare zi care se întârzie, cu plata, știți că sunt dobânzi. Și banii aceștia de unde îi luăm? Ce vi s-a spus? De ce nu ați primit salarii? Păi am văzut și noi că a fost ședința aceea extraordinară, sau nu, o ședință, și nu s-au aprobat. Am înțeles și aseară că nu s-a întrunit numărul de consilieri, că a trebuit să fie un număr minim și au fost doar 9, dacă nu mă înșel eu, cam așa, deci mai puțin. Și atunci când nu s-a aprobat, știți de ce nu s-a aprobat? Nu știu exact de ce nu s-a aprobat. Problema e că nu ne-am primit drepturile salariale și avem și noi oarecum nevoie, ca toți ceilalți, da? Am înțeles că din incompetența, oarecum, să zicem, prin ghilimele, a consilierilor de aici, ne amână salariile. De ce? Nu știm. Vreau venit aici să le cerem explicație. Presupunem că vom primi o explicație, nu? Proiectele nu au putut fi supuse aprobării, deoarece nu a fost întrunit cvorumul necesar desfășurării ședinței de îndată. Chiar dacă managerul interimar al spitalului Eugen Aglițoiu adusese documentul legal. Ce este important de știut este că banii sunt în conturi, deci spitalul nu are nevoie de bani de la Consiliul Local.
Spitalul Megidia, pentru fiecare pacient pe care îl externează, în momentul în care băgăm cardul pacientului în cititorul de carduri, se duce informația la casa de asigurări și vin niște bani în oraș. Anual în oraș, de la acest spital, vin aproape 7 milioane de euro, ca să înțelegeți, fără legătură cu Consiliul Local. Dacă faci un management eficient, ai bani în conturi, dar nu poți umbla la ei până nu-ți dă aprobarea Consiliului Local. Consiliul Local care și-a dat aprobarea, prima dată că ar fi ilegal documentul, bugetul, dar ce nu știa doamna viceprimar și o spun fără să atac pe nimeni, este că o rectificare bugetară o face ordonatorul de credite. Ordonatorul de credite este managerul, ca să se înțeleagă, și rectificarea o face el, nu, adică spitalul. Nu face nici Consiliul de Administrație, nici Consiliul Local. Consiliul de Administrație avizează la o dată la care se întrunește, poate fi la 3 zile, la 2 zile, la 5 zile după rectificare. Avizează acel buget și după aceea intră în Consiliul Local, tot așa, poate să intre după o zi, 2, 3, 5, dar el rămâne rectificat în ziua în care a fost rectificat, în data aceea, înțelegeți? El primește avizul și aprobarea datele ulterioare ale ședințelor celor două consilii. Documentul cu care ați venit astăzi la ședință a fost declarat legal, iar proiectul putea fi supus votului? Bineînțeles, dar nu a fost vorum. După cum ați observat și dumneavoastră, colegii au insistat să vină. La un moment dat, probabil că s-a vrut, instigarea colegilor împotriva managerului, că nu e în stare să dea salariile, nu... Dar se poate vedea clar, în conturile spitalului la ora aceasta sunt 2.400.000 de lei. Primarul municipiului Megidia, Valentin Vrabia, a declarat că va cere întrunirea consilierilor ori de câte ori va fi nevoie până se va rezolva situația. E îndreptățită mobilizarea, este dreptul oamenilor, este munca lor și e corectă pentru că este la cheremă unor persoane care tratează cu o superficialitate, cum să spun, ieșită din comun, să nu spun vorbe mai urâte. Ați văzut, ați urmărit, ați participat din momentul în care s-a creat acest incident neplăcut și care sunt victime și care a creat ca și victime aproximativ 500 de persoane de la Spitalul Municipal Megidia. Regret că s-a întâmplat așa ceva. Oamenii sunt cei care decid. Doamna viceprimară a spus că dumneavoastră ați fost prezent astăzi la spital și ați instigat să vină astăzi aici. Am fost sunat de președintele sindicat al, de unde sunt afiliați cei de la Spitalul Municipal Sanitas, da? Am fost sunat de la București spunând că doresc să vină la primăria Megidia oameni de la spital și am zis cum să vină 50 de oameni sau 100 de oameni care vor să vorbească cu mine aici, e mai ușor să mă, să merg eu la dumnealor. Lucru care mi se pare corect. Am mers la spital, am stat de vorbă, le-am explicat exact cum stau lucrurile, cronologia situației și atunci fiecare om a decis. Eu nu pot decât să fac să inițiez proiecte de hotărâri, să le propun dezbaterii și în final votul este imperativ, fiecare consilier care este ales de cetățean și doar cetățeanul poate da jos, decide dacă vine la ședință de Consiliu, dacă votează și dacă nu votează. Lipsa de quorum de ieri și de astăzi, o considerați sabotaj sau efectiv este o simplă întâmplare? Mi-e greu să mă exprim, nu știu ce e în capul fiecărui consilier care ar trebui să fie independent, ar trebui să-l conducă și să-l dirigeze propria conștiință, nu ordinul de la partid. Aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Spitalului Municipal Megidia pentru anul 2017, inițiat de primarul Valentin Vrabie, este proiectul ce a fost supus spre aprobare pentru a treia oară consecutiv. Deci a fost convocată o nouă ședință de îndată, unde nu au fost prezenți, n-au venit consilierii, nu s-a creat o majoritate să putem expune în ședința de Consiliu proiectele inițiate de domnul primar. Eu am fost prezentă și pentru că am fost prezentă am fost certată.
documentul pe care l-a adus domnul manager al spitalului, l-ați văzut? Acum? Este în original la mine. Și acum este în legalitate? Acum l-a schimbat, l-a făcut corect și nu era nicio problemă, puteam să votăm. Deci documentul putea fi supus la vot? Acum sigur că da, numai că acești consilieri care ieri au fost, o parte din ei, azi au venit altă parte, nu au putut să vină, nu știu. Trebuie să răspundă fiecare pentru votul său. Mâine veți putea fi prezentă la ședință? Nu știu, o să văd ce o să fac, am o programare, dar o să mă gândesc, că vă dați seama, nu e o glumă. Deci o să încerc să fiu prezentă. Cel de-al doilea proiect înscris pe ordinea de zi a fost aprobarea trecerii unor bunuri imobile din domeniul privat în domeniul public al municipiului Megidia. Întrunirea s-a desfășurat în sala de ședințe a primăriei municipiului Megidia, începând cu ora 17.